Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Aici împreună cu Alex. Stai că... Și o să facem un server și o să facem o serie pe acest canal. Poam, ce mai. O să facem o serie pe această mapă. Taci. Și așa să trecem la treabă. Hai. Scris. Ai grijă, boși, sunt puternici. Spre timp. E ceva. Fuck! Timpul sub apă. What the fuck? Nu dă la ce? Timpul sub apă. Taci, mă! Care? Acum vom merge să explorăm acea insulă. Că mori! Da, nu merg. Acum o să mergem să explorăm ce e acolo în timp. Dăm puțin pe gimul ca să văd și așa. Și cam asta este insula. Cam atât spun. Mină toate astea, să știți că de acum am să văd ce e acolo. Nu mai vreau să văd ce e acolo. Ne apropiem, băieți. Sunteți pregătiți? Scuze dacă nu mă vezi, dacă nu mă auziți așa bine. Că pana mea. Păi ești nebun. Li, să-mi... Ăștia... Vreau să spuneți în comentarii, ăștia sunt puternici. Și ceva aici? Aoleu! Li, ce mă rog? Mă lași!
Pana mea! Da. Pana mea, fă ceva la cuptor! Ups. Așa, ce să mai facem pe aici? La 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 la. Așa, o să mă sune el. Ai, da. Vreau să mai ce cu chestia. Vreau să mă duc mai repede. Dacă aveam o porțiune, tocmai asta. Ai. A, da, frate, e greu, bă, te omoară proste. Uite. Să nu mă fac nevăzut. Uite, dar eu vreau ăla, nu ți-am mult din viață. Nu? Vreau să-mi spuneți în comentarii dacă iau mult din viață. Ala mea, n-am mai văzut niciodată. Fugi! Fugi! Ai ținut pe mine! Ha? Vreau să joc acolo! Mamă! Maică! Maică! Ce să mă fac? Cum până? Nu să pe server! A, găini! Sunt? Așa. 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 O să apară un episod în fiecare zi. Dacă se vă strânge minim, să zicem, 100 de like-uri. Dar oricum, dacă apreciați voi, nu fac așa, ala. Sim. Aici încheiem și noi, așa este să faci pe sim. Da. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Assassin Valley și ne vedem data viitoare.